Polonul. Ty Zaporowski, ja znaj po-ruski. Malo znaj po-ruski. No, e bun. Nu. Da, ty znai po-ruski, ja znai malo. Da. Și așa că deci ty zautorul pridot acune, adică să mă duc la bucătărie, la dâns. Da, și m-a dus totul românul, m-a luat de la, cum ne-au numărat dimineața, la 7 ne-au numărat prizonierii, nemți, români, eu numărat, au dat în trimisă la lucru. La mine, adică bunii, mă rog, unii aveau nevoi. Eu din câte știu, lagărul era organizat pe naționalități. Adică românii erau organizați într-o parte, nemți într-o parte. Nu. Erați toți în nu, bărății aparte, nemți aparte. Nemți aparte și români aparte. Da, nemți aparte și români aparte, cu dormitoriu. Da. Și cum dormeați? Paturile? Erau numai din scândură, simplu? Patru, două rânduri lega așa, ea de patru, un rând de patru, al doilea rând și dormeam acolo, noaptea, în ziua la lucru. Și cine avea grijă de dumneavoastră? Adică cine răspundea? Era un... Eram șef, era brigadieri, Brigadieri? Da, brigadieri, era șef de echip. Erau puși de ruși? Tot români? Nu, avea și de ales tot dintre a noștri, s-o ales. Voi alegeați? Și mergea cu noi la lucru. Dar și eu și și eu rusești. Și așa că... Dar cine alegea? Dintre voi? Vă alegeați dintre voi? Sau rușii puneau? Nu. Cum să... Mergeam fiecare, aveam echipa. Nu, mă refer la brigadier. Cine era? Brigadier? Dintre voi alegeați? Dintre prizonieri sau... Brigadier era unul șef. Șef. Și așa că... Așa mergeau șef de echipă, de... Dar cine îl punea? Ce? Șeful de echipă era și el prizonier, ca și dumneavoastră, nu? Da, pe noi eram, ei erau și ne comandau. Da, și așa că, cum ăștia nemți, plecau fiecare nație, mergea cu armata lor, cu lucru, cu prizonierii care mergeau la lucru. Și acolo dimineața pleca la lucru. Și așa că eu, apoi când m-au ales bucătare, apoi eu mă duceam, mă băteam la poartă, Кто? Popă, давай, iedi, hai, du-te. Dădea doi să ies afară să mă duc la bucătărie. Că era bucătăria în afara lagului. Păi dacă... Și mâncare pentru ruși. Ceai, mâncare și era pentru ruși. Presupun că, ca și bucătar, aveați acces la mâncare, nu suficient. Da, era un polon. Și el așa la știe. Și apoi eu plăcut de mine și m-a ales pe mine. Dar în lagăr nu se suferea de foame, de boli? N-am fost așa bolnav. Nu, dar nu dumneavoastră, colegii dumneavoastră, tot români. O fost bolnav, erau ca bai de capul lor cum trăiau. Și îi baga la spital. Era spital acolo? Era un salon mare acolo și în spital, în lagăr. Dumneavoastră n-ați fost vreodată la spital? Eu nu prea am fost eu în spital. Nu. Erați mai sănătos, mai rezistent? Mai rotund, mai făcut. Și îi plăcea la Polonia, de mine îmi plăcea. Apoi, как все так сейчас, хорошо.
Uscă-ți ca soicăla de roșă. Vinea cu soaișe în bucătărie și mă bătea pe spatele ca soicăla crastinea. Și făceați mâncare la prizonieri, nu? Sau La cadre? ofițeri. La ofițeri? La ofițeri ruși. Eu serveam cu mâncare. Cu mâncarea pe ofițeri. Și apoi era un bolnav, un ofițer și atât aș învărat, давай iscă, suda. De la bucătărie și el că să meargă la dânsul. Și îl înjura de toți sfinți ofițeri ruși pe Polonă. Tot cu cartoșa și apă goală, vodie. Da, vodie simplu, mă rog. Da, înainte să mergeți la bucătărie, să faceți mâncare pentru ofițeri, cât ați stat în lagăr? cu ceilalți? Nu? Cu cine? Nu. Nu, mă refer la fapt, după ce terminați de făcut mâncarea. Mâncarea? Nu, stăm acolo toată ziua. Toată ziua? La bucătărie. La bucătărie. Și tot acolo dormeați? Nu. Noaptea mă duceam la lagăr. La lagăr? La lagăr mă duceam singur. Singur, nu supravegheat? Nu, să ne duc santinela, nu. Nu? Nu. Dar nu era frică că vreați să fugiți? Nu, ce să fugim? Nu unde să mă duc? Unde să fug? Păi da, din câte am înțeles, prima oară când vă ducea acolo, spuneau că nici nu e nevoie să punem gard, pentru că nici nu aveți unde să vă duceți, peste tot numai stepa. Dar unde să ne duceam? Nu știa nimic. Și așa că nu era, lagul era așa, mă rog, nu departe de lagăr, era în bucătăria. Dar locuitori pe acolo, localnici. Da, localnici. Păi da, nu spun că era o rusaică tânără și venea prin bucătărie la mine și apoi mă bătea pe spate. Как свекла, хорошо, как свекла красный, хорошо. Uscă ca свеклă mă bătea. Și m-a luat odată și prostie. Eu i-am zis, давай, Махорка, я закурите. Да я, ну, пойдем домой. Пойдем acasă. Я mă prinde mână. Nu te prisi sуда, adă-ne aici. Nu, закурите, adă-ne aici. Давай сюда. Nu, m-a prins de mână și mă trage de mână și hai ca familie. Și ați putut pleca așa? Da, polonul ne-a făcut din ochi. Și de la spate ne-a făcut idei, duci. Dar nimeni, nu vă supraveghea nimeni? Nu, nimic, nu. Dar dumneavoastră erați deținut acolo. Adică nu-și făceau griji când o să veniți înapoi sau? Nu, m-am dus cu dânsa, o daia la el, despuie la câtul. Vine și închide ușa și merge la pat. Vorba aceea. Sau mă apuc de dânsa. Da. Не можно. Я, давай закурите. Я пойду. Îmi dai de fumat și eu mă duc. Da. Și mi-au dat. S-au rușinat așa e. O domnișoară, așa. Da, că ea vine așa până mă băcea pe spate. Как свекла красная, хорошо. Nu, pădem domnului, hai acasă. Polonul îmi face din ochi. Ide, duci. Și nu, mă prinde mână și mă trage să mă duc cu dânsa. Și m-a dus. Dacă mi-au spus polonul, da, tot prizonieri, polonul. Și așa că m-a dus, nu, și vrei tu numai, ne można. Și n-ați... Nu m-am apucat. Și aici în România, cât am fost. Da, mă rog, dar din câte spuneți dumneavoastră, securitatea în lagăr nu prea era strictă. Nu, adică, nu. Dumneavoastră ca și prizonier, să plecați din lagăr... Da, fără santinelă, nu. Mergeam singur, țara veneam înapoi singur
Da? Da, singur veneam. Da. Și numai bontăneam cât nu pobor, давай zi, hai, duci. Da. Oare Și- dimineața unde? Dacă tot ați avut acces, să spunem așa, la ofițerii lagărului, vă aduceți aminte cine era comandant? Cum îl chema? Nu mai, nu, dar nu întrebam de familie sau cum îl chema pe dâns sau... Nu mai știți? Nu spunea. Cum îi chema? Nu vă spuneau la Ofițer. momentul ăla? Ha? Dumneavoastră nu știați cui serviți mâncare? Adică ăsta e comandantul lagărului sau ăsta e... Nu, băcătare era numai polonă, în polonă și altă cineva și apoi nu era. Decât eu serbeam la masă, pe o ofițer și era, până la un jura pe polonă, nu, давай isc, ca să le cheama pe polon, давай isc, Cum îl chema? isc Isc? pe polon. Și mai cum? Da, nu, altfel nu mai, eu știu de isc. Давай, isc сюда, Și jura. Colegii dumneavoastră din lagăr, Da. cum erau tratați de către ruși? Eram pe care putem merge la lucru, care nu intra în spital, în lagăr. Erau tratați bine sau Eram așa, vă băteau? nu, Nu? Din pușcat? Vă nu, pușcat vreodată? nu, asta nu era. Și așa. Ați putea spune activitatea dumneavoastră dintr-o zi petrecută în lagăr? Aha. Ați putea să ne spuneți? La ce oră vă trezeați? Când mergeați la muncă, la mină? Când vă torceați? Mă vine să-mi fundă și urechile. Ce să spun? Cum eram tratați, cum eram la lucru. Da. Ce să... Altceva? Păi dacă vă aduceți aminte. Și mai aduc aminte. În 48 a fost eliberat din prizonarat. În 48. Până la eliberare. Până la eliberare. Din câte știu, au murit aproximativ 800 de români în lagăr. Nu mai știu câți au murit, Da, nu se număra. Nu spune. Erau bolnavi, sufereau. Cum nu, ca bună, și care muriau, am avut 2 săteni care au murit acolo. Mai Da. știți cum îi chema? Poftim? Cum îi chema? Mai știți cum îi chema? La Cosic Maciuc, a murit în lagăr. Și Vasile Pricopanu. Și ce faceați cu morții? Cum îi îngropați? Da, cum? Grop comunii. La pați acolo. Din câte știu, se făceau... Morții erau îngropați în grop comunii. Da, cum? Și mai punea semn. Îngropa, bun, îngropați acolo. Da, asta. Presupun că iarna din Kazakhstan nu era așa de... Era zer, era Da. fric. Cum treceați peste... Așa, nu. Aveați cu ce să vă îmbrăcați sau... Ne îmbrăcam noi, toată, ne îmbrăcam, nu ne lăsa goi. Da? Da, cum, ne îmbrăcam. Îmbrăcat. V-ați gândit vreodată să fugiți de acolo, din lagăr? Să fugim? Da. Da, unde să fugi? Unde, tocmai în polul Rusiei, tocmai în polul Nordului. Că nu e har.